Bună ziua! Astăzi pregătim o plăcintă cu fructe. Avem nevoie de 2 linguri de zahăr, 20 de grame de drojdie proaspătă, 90 de ml de apă călduță, primul pas este să facem aluatul pe care îl vom lăsa să dospească. Dizolvăm drojdia cu apa și cu zahărul. Aici am pus 50 de grame de unt cu 90 de ml de lapte, un ou cu un praf de sare, un plic de zahăr vanilat și 500 de grame de făină aproximativ, vedem cât intră, eu am pregătit 600 de grame. Laptele și untul îl topim să fie călduț. Punem și 2 linguri de făină și lăsăm să se activeze drojdia. După 10 minute, drojdia s-a activat. Punem untul cu laptele călduț. Formăm aluatul. Punem și oul cu sarea. Și începem și punem treptat făină pe care o cernem. Punem făină până când potrivim aluatul, nici prea moale, nici prea tare. Să putem modela plăcinta după ce dospește și să avem o plăcintă pufoasă. Așa rămâne aluatul, nu mai punem făină deocamdată. Îl scoatem pe masă și îl frământăm bine, până se curăță și mâna cu care lucrăm și nu se mai lipește nici de masă. Mai punem doar foarte puțină făină, cam așa, în funcție de cât este de mare oul, în funcție de cât este de uscată făina, ne orientăm pe loc. Lucrăm așa aluatul cam 10 minute. Frământăm așa cum putem. Întindem, rupem. Aluatul de plăcinte trebuie frământat măcar 10 minute. Dacă putem trânti, trântim. Făină nu mai punem, ne-au rămas 100 de grame de făină, deci au intrat 500 de grame. Pe măsură ce frământăm aluatul, îl simțim cum se modelează mai ușor, își schimbă consistența, devine mătăsos și elastic, așa trebuie să fie. Cu cât îl frământăm mai mult, cu atât este mai bine. Va fi plăcinta mai pufoasă. Așa arată aluatul, așa îl lăsăm. L-am frământat 10 minute. Pun o linguriță de ulei pe fundul castronului să nu se lipească și îl lăsăm la dospit o oră. Dăm puțin ulei și deasupra să nu se usuce aluatul când dospește și îl lăsăm la dospit. Cât timp dospește aluatul, pregătim umplutura. Eu voi pune mere. Putem face și cu piersici, și cu brânză, cu stafide, cu orice. Am curățat 5 mere de coajă. Le-am tăiat cu bulețe, feliuțe mici.
Apoi punem 4 linguri de zahăr sau după gust, o lingură de scorțișoară, o linguriță, cum dorim, cum ne place, și 100 de grame de unt și topim pe foc până scade zeama de la mere. Am ținut merele pe foc 10 minute, așa arată. Când face sosul bulbuci așa, este gata. Le scoatem să se răcească mai repede. Le lăsăm deoparte să se răcească complet. Pregătim și tava în care le vom coace. Am o tavă de 28 cm diametru. Am dat-o cu unt și punem pe fundul tăvii și o hârtie de copt. Îi facem un rotund. Punem în centru și tăiem pe lângă margine ca să rămână doar mijlocul. La fel o dăm deoparte și apoi ne ocupăm de aluat. Aluatul a dospit. Presăm numai puțin să scoatem aerul din el. Îl rulăm. Am mai adus aici foarte puțină făină să putem lucra. Îl împărțim în două și apoi fiecare bucată împărțim în trei. Prima bucată o împărțim în trei. Facem biluțe. Și le punem pe o tavă să crească din nou. Înainte de modelare le lăsăm din nou la dospit. Și din cealaltă bucată scoatem 7. O bucățică o lăsăm mai mică ca să fie mijlocul prăjiturii plăcintei. Lăsăm deoparte. Și pe asta o împărțim iarăși în 6. La fel, modelăm. O acoperim cu o folie și o lăsăm la dospit iarăși. Cam 20 de minute la dospit. Au dospit din nou și biluțele. Acum le formăm. Începem cu cele mai mărișoare pe care le-am modelat primele. Întindem aceste biluțe cam cât o farfurioară de desert, cam cu un diametru de 15. Punem o lingură de umplutură și apoi presăm. Facem și cu furculița să presăm bine, o dăm prin făină. Și o așezăm în tavă. Așa în picioare. Cu modelul ăsta în sus se va vedea foarte frumos acest model. Vom face o floare. Așa continuăm cu toate bucățile. O așezăm la fel în picioare. Puțin peste cea de dinainte și tot așa. Primele 6 le-am modelat, vin la baza, la marginea tăvii și apoi mai presăm așa, apoi vom pune încă 4 și încă 2 și la mijloc biluța aia mică pe care am făcut-o. Punem între.
Apoi punem două și în mijloc cea mai mică. Și în mijloc o strângem o biluță mică, mijlocul facem doar o biluță mică. Acum acoperim și lăsăm la dospit o jumătate de oră și apoi o dăm cu ou. După ce a dospit plăcinta și la tavă, batem un ou, dăm plăcinta cu ou. Am pus și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. O vom coace 40 de minute, 35 în funcție de cuptorul fiecăruia. Urmărim. Când este rumenă, este gata. În mijloc pun niște semințe de mac și pentru petalele florilor punem zahăr granulat la cuptor. Sacop plăcinta, o lăsăm să se răcească complet în tavă și apoi o scoatem. Plăcinta s-a răcit, am ținut-o așa pe un grătar să se răcească. Să rupem să vedem cum arată și în interior. Este moale. Mirosul de mere cu scorțișoară este extraordinar. Așa este, plăcinta este foarte, foarte gustoasă. Este și frumoasă, se face ușor, cu ingrediente foarte puține. Aluatul este moale, pufos și gustos. Poftă bună!